Hei, bună, norișorilor, bine v-am găsit, mic anunț. Mă gândeam să încep, gen, dacă am timp, să postez pe la ora 17, 16, 18. Între aceste ore, dacă am să reușesc, am să postez, dacă nu, gen așa, eu nu mă bazez prea mult acum pe YouTube, deoarece acum de-abia am vacanțe și vă dați seama, teme pe acasă. Și da, ce pot să zic, e că sper să vă reprindeți cu asta, deoarece eu postez foarte, foarte rar, de-abia dacă azi am postat un nou video și azi, adică mâine dimineață, deoarece pe la 2 cred că o să se încarce video. Pentru acum câte ora? Eu pot să zic că e foarte târziu cum filmez, acum e ora 12 de noapte. Da, ce pot să zic eu, numai că sunt în altă cameră, acum sunt la bucătărie și nu mă aude nimeni. Și mă gândeam acum la YouTube cu să ne pat. Și fără mă întreba unde pleci? Bă, mă duc la bucătărie. De ce? Beau apă. Și da, și aparent aud o ușă, aud pași. Ok, norișorilor, anunțul s-a terminat. Pa, ne vedem. Aud pași, frate. Ok, ne vedem mâine dimineață. Pa! Sper că ați înțeles anunțul.